Dacă n-astup găurile găleții, aceasta nu se va umple oricât ai turna tu în ea. Hai să vorbim astăzi despre două dintre sursele risipei mai puțin discutate și mai puțin evidente. Sigur, le ai și tu în firma ta, ascultă-mă până la final. Prima sursă de risipă la care probabil că nu te-ai gândit este legată de modul în care folosești competențele oamenilor din firma ta. S-ar putea să ai oameni care sunt mult mai competenți și pe care îi plătești cu un salariu raportat la aceste competențe, dar de care tu nu ai de fapt nevoie și nu te folosești la adevărata valoare în procesele tale aducătoare de valoare adăugată. Deci asta ar fi prima sursă de risipă, sub folosirea competențelor din firma ta sau, după caz, dacă vrei să privești așa, plătit mai mult decât merită pentru competențe de care nu ai nevoie. A doua sursă de risipă din compania ta la care probabil nu te-ai gândit: ce se întâmplă atunci când tu lipsești sau un manager lipsește. E doar un exemplu. De regulă lucrurile merg mai încet pentru că oamenii așteaptă aprobări, așteaptă să le răspunzi la telefon sau la e-mail în timp ce tu ești în vacanță. Deci, a doua sursă este timpul pierdut din diferite motive. Blocaje de decizie sau blocaje efective din proces. Două surse de risipă despre care vorbim astăzi: subutilizarea talentelor sau competențelor din compania ta și timpii de așteptare inutil din procesele tale.